Vă salut! Astăzi vreau să încep o serie de povestiri din viața mea de când eram copil. De ce fac asta? Deoarece vreau să diversific conținutul pe pagina salonului și să mai ne amuzăm un pic. În timp ce fac o cafea, una dintre cele mai bune cafele pe care le-am băut vreodată, vreau să vă povestesc cum mi-am scrântit eu mâna și întâmplări de la țară. Eram mic, cred că aveam undeva la 12-13 ani. Și eram împreună cu bunicul meu, tataia. Și a avut el inspirația într-o zi ca să ne urcăm pe stâlp și să schimbăm becul la stâlp. Erau înainte, nu știu dacă știți, erau becurile alea care se înfiletau pe stâlp, lămpile alea care când porneau dura 20 de minute până porneau, dar și când porneau nu le mai opreai. Mă urc cu el pe stâlp, s-a urcat el pe stâlp acolo, să-i dau lampa de jos ca să o prind acolo. Avea o prindere pe stâlp și să prindă lampa pe stâlp. S-a urcat el sus, a dat-o pe cea veche, a pus-o pe asta pe care o avea el reparată pe acolo. Și când să-mi zică mie, haide, dă și mie lampa aia. M-am urcat eu cum aveam acolo, 11-12 ani, ușurel, m-am urcat pe stâlp ca să-i dau lampa omului acolo. Eu, copil fiind, am apreciat eu distanța și toate alea pe acolo. M-am urcat, i-am dat-o, am dat să cobor după scară. Aveam o scară de aia de lemn, dacă știți cum aveam la găini înainte. În stilul ăla era scara. M-am urcat, i-am dat lampa, când să cobor, avea vreo 10 trepte scara aia. Când să cobor înapoi, eu am crezut că sunt la ultima treaptă jos, de unde eu coborsem doar vreo 2. Continuarea, vă dați seama, am căzut, mi-a rupt mâna, mi-am rupt-o, mi-am scrântit-o, nu știu exact. Dar să vedeți care e continuarea, adică cum mi-am reparat mâna și toate cele. Așa, am căzut după stâlp, jos acolo, eram întins, eram ca la, știți cum e cu perimetrul ăla care se face de cu perimetrul ăla care se face de vopseala. În modul ăla eram așa acolo, cu mâna scrâșnită. Îl lăsăm să-și facă talent. Hai, șef. Așa. Eram cu mâna acolo, întins pe jos, eram așa. Când mama aia din curte de acolo, nenorocitule, ai omorât băiatul. Eu am auzit-o, deci eram eu leșinat acolo cum eram de la căzătură, de la toate cele, dar am auzit-o. Deci vă dați seama intensitatea sunetului în momentul respectiv. A venit, tata aia n-avea nicio treabă, era pe stâlp acolo, schimba în continuare ăla, nu mă văzuse că eram pe jos. A venit iar, nenorocitule, ai omorât băiatul. Într-un final s-a uitat și el jos, stai așa să termin cu becul, cobori imediat. Bravo, ăla moare pe jos acolo, tu cobori imediat. A coborât, m-a dus acolo până în casă, m-a încercat să mă panseze, să mă alea. Nu să mă duc eu la spital, mi-era frică, mi-a zis că hai să te duci la... Nu, că e doar un pic așa. Mâna mea era așa, eram întins pe acolo. Dar mi-era frică, eu aveam fobii de aia de injecții și nu... Aia o să fie o altă poveste. Așa, și eram întins pe acolo, pe jos, eram așa. Mi-a pus de alea la mâini, mi-a pus pătlagină. Știți ce e pătlagina? Dacă știți ce e pătlagina, lăsați în comentarii. Pânză de aia de pătlagină. Mi-a pus frunză de aia de pătlagină. Vreo săptămână am stat așa. Mâna mea, butuc, deci era picior. După o săptămână, ce s-a gândit mama aia? Hai ca să-l ducem, să-l reparăm. Mâna mea, vă dați seama, era cu piciorul, adică piciorul era mic pe lângă mâna mea. Și cum să mă repare? M-a dus, că în sat așa se făcea aici, te duci la o babă văduvă să te calci peste prag. Ați auzit-o și voi pe asta? Te duci la o babă văduvă ca să te calci peste prag.
Pentru cei care nu știu asta, o să vă explic. Cum ziceam, am aici documentul. Așa. Ăsta e pragul. M-am dus la baba aia, eu nu știam, eu eram așa. M-am dus la baba aia, a câte faci, tanti Stella? Caută tanti Stella. Ce faci? Eram copil, mi-era frică. M-a dus cu mama, cu mama aia. Eu am văzut că pregătea pragul acolo, era un ritual de pregătirea pragului, trebuia să deschid ușa de 2 ori, ele știu acolo cum făceam. Mi-a luat mâna, eu și acum, osul nu mai am sus cum e la asta, osul e lateral aici. Mi-a luat mâna, mi-a pus-o pe prag, s-a urcat baba cu picioarele și dă-i și calcu. Mamă, și mă durea 10 minute după cu pauză, de 3 ori, cu cruci, cu alea, ca să-și repare mâna băiatul acolo. Mamă, după... Mă uitam eu la mâna mea, hai să mă ia și un pic. Mi-a făcut asta, a terminat 2-3 ori, mamă, tanti Stelu, cât mă costă? Nu te costă nimic, că să fii băiatul bine, să nu știu ce, dă și tu niște ouă sau nu mai știu ce a fost. Ceva de genul. După a doua zi, să lăsase mâna. Nu mai era mâna butuc. Opa, deci a funcționat. Tanti Stella spusese, îi pui la băiat acolo, pâine cu vin și varză peste, înfoliată în varză. Adică era un proces de descompunere, era ceva acolo. Ați văzut când puneți pastrama la baiți? Așa era mâna mea pusă la baiți, era pregătită ca să fie terminată. Bun. După 2 zile, mâna mea se rătărsese, șoc. Femeia a zis, o săptămână ții mâna în pâine cu vin și varză deasupra. Tată cu bandă izolieră sau cu ce vrei tu acolo. După o săptămână e gata. Eu, mintea mea, e gata. Atâta mai am de 3. După o săptămână mi-am dat aia jos. Revenire. Și-a revenit mâna să lăsase. Puteam să o fac cum trebuie. Tot că e bine. După mama aia, dacă mama aia era cu frunza de pătlagină, gata. Mama aia termină cu varza, o trecem pe frunzile astea. Gata, mama aia, dacă matale știi, nu mă bag eu pe... Na, mata e 50 de ani, eu am 12. Tâi cu alea. Am văzut când am dat alea jos de aici că osul meu nu mai era sus. Cum e la mâna asta, uitați. Toți avem osul ăsta sus aici. Hai ca să desfășor mai mult situația. Deci, vă uitați. La mâna asta se vede osul mai bine decât la mâna asta. Osul meu nu mai e sus aici. Aici mai e doar un ciot. Osul meu complet e pe lateral. E undeva aici. Nu știu dacă se vede. Uitați. Deci osul meu nu mai e sus. Deci zic, mama aia, mama, eu osul ăsta e așa pe lateral. Nu-i mama, e că așa a fost. Bun, dacă așa a fost. Ia ce zice, mai mergem o dată să-l îndreptăm, nu mai gata. Lasă, e bun, e bine. Merge mâna, merge. Mai e un pic de problemă așa, dar merge. Ok. Și asta a fost întâmplarea mea cu tataia și cu stâlpul.